Вау, какой красивый день. Да, сегодня очень красивый день. Сегодня день рождения Кристины. Ты знаешь об этом? А сколько ей исполняется? Ей 35 исполняется. Вау, какой красивый возраст. Ее нужно поздравить. Cristina, felicitările noastre că astăzi e ziua ta de naștere. Eu am o mare surpriză pentru tine înainte de asta vreau să-ți urez numai bine. Să te simți cea mai fericită femeie în lumea asta. Ești cea mai bună și unica soră. Eu mulțumesc mamei pentru că te-au dăruit mie și urmează pentru tine tot ce e mai frumos. Не получилось, да? Draga mami, fata mami cea mai mare, fata mami, frumușică, te-am crescut de mititică, este un câini cu o leacă altfel, dar ești pentru fata mai mare și pentru fata mai mică. Zic, fata mami, frumușică, te-am crescut de mititică, cu pâinică și lăptică. Te-am crescut cu lăptișor să fii mami de ajutor. Cristina, felicitări cu ziua de naștere. Mama îți dorește sănătate. Ești un copil bravo. Ești o fiică bravă. Ești o soție foarte bravă. Ești o mamă foarte bravă. Ești o noră bravă. Ești o soră cea mai scumpă pentru sora ta Marinica. Fii sănătoasă, fii bravo, fii așa înțeleaptă cum ești. Primești foarte multe de ajutor, multe sfaturi primesc și de la tine și de la Marinica. Fii cu răbdare peste tot. Iubește viața, prețuiește viața. Mama te cuprinde foarte scump și dulce. Vă iubesc pe toți, aveți un copilaj de aur, ai un soț bravo, sunteți bravo amândoi, pentru că sunteți bravo. În familie de toate este, dar voi le găsiți mijlocul la toate. Vă cuprind sufletește, vă iubesc. Дорогая Кристиночка, здравствуй. Хочу присоединиться к друзьям твоим и поздравить тебя с наступающим днем рождения. Хочу пожелать тебе крепкого здоровья, счастья, любви, чтобы твои мальчики были рядом с тобой, чтобы они тебя поддерживали, помогали тебе как мамочке. Хочу пожелать здоровья. Хочу пожелать здоровья твоему малышу Санду. И чтобы в новой стране, где вы сейчас обосновались, вы создали себе уютный дом. Кошка тебя тоже поздравляет. Уютный дом, чтобы ты не забывала свою родину. Пусть у тебя все сложится. Вот, смотри, она тоже пришла. Поздравляет тебя. Всего тебе хорошего, зайка. Я тебя целую и обнимаю. Я помню тебя. Ты видишь, что делает кошка? Она мешает. Все, целую, моя хорошая. Обнимаю. Пока. Да, с днем рождения, желаю всего самого наилучшего и ждем быстрее в гости. Кира? Витаю, ты даете с нами гости. Это было поздравляем с днем рождения, ждем быстрее в гости. А вообще серьезно, поздравляем с днем рождения, всего самого наилучшего, исполнения всех мечт и желаний, моря удачи и дачи у моря. Украина вся любит вас! А именинницу больше всех. Draga mea și scumpa mea prietenă, te felicit cu ziua ta. Vreau să-ți urez să fii fericită, stimată, iubită, împlinită, realizată. Îți doresc din tot sufletul tot binele din lume. Mi-este foarte dor de tine și îi mulțumesc Bunului Dumnezeu că am așa o prietenă care mi este aproape sufletului meu. Am avut multe momente frumoase împreună petrecute și știu la sigur că să le mai avem.
Vreau ca în această zi specială să mă simți alături. O părticică din mine este alături de tine mereu. Te pup și te îmbrățișez strâns. Pa, pa! Draga noastră Cristina, la sigur nu te-ai așteptat să fim și noi pentru cei care te felicită astăzi, dar ținem să o facem și să-ți spunem cuvinte frumoase pe care le meriți, pentru că pentru tine azi este o zi specială, vârsta de 35 de ani, o vârstă frumoasă, care o avem și noi. Am vrea, dar împreună cu Ion vrem să-ți urăm multă sănătate, să fii fericită, să fii iubită de bărbăței tăi, să fii mereu admirată, protejată și estimată de cei din jur. Gata. Sănătate, voie bună, fericire, prieteni sinceri, dragoste adevărată, sentimente, emoții frumoase. Geață în suflet. Gândește pozitiv, visează frumos, iubește sincer și o viață cât mai interesantă, cu cât mai multe trăiri frumoase alături de cei dragi. Sincere felicitări! La mulți ani și cât mai multe realizări frumoase în continuare. Nu te opri să visezi. La mulți ani! La mulți ani! Cu mătra noi îți dorim sănătate, fericire, iubire, să fii mândră de băieței tăi, bărbăței tăi și, desigur... Și vise împlinite. Așa, noi te iubim și te pupăcem. Îmbrățișări! Cristinuța, noi îți dorim într-această zi specială pentru tine un sincer și frumos la mulți ani. Să te bucuri de sănătate, zile senine și pline de iubire. Toate visele tale să devină realitate. Mult noroc în toate îți dorim. Să ai parte de o viață minunată, așa cum este sufletul tău. Îți dorim o sărbătoare frumoasă, să fii mereu fericită și de tot să fii iubită. Îți dorim tot binele din lume și mulți pupici de la întreaga familie Варзари. Привет! С днем рождения, дорогая, с юбилеем тебя! Вот мы на таком красивом фоне у нас на даче хотим тебя пожелать многое благое лето, здоровья крепкого, счастья тебе, быть любимой, люби и оставайся всегда такой красивой, светлой. Мы тебя любим. С днем рождения! На многие благие лета. Сейчас Стас что-то скажет. Аминь. Ну, рок, крестик. Привет тебе из солнечной, сказочной Руси-матушки. Видишь, какие тут у нас сказочные пейзажи. Потом в конце это покажу. Ну что, как говорит Серега, букуры, фиричири, семейного и не только. И для души тебе всего гармоничного и жизнеутверждающего. Будь здорова. Смотри, сейчас какая красота напротив. Если получится переключить. А, не получается. А вот так сделай. Телефон переверни. Норок! Cristina, la mulți ani, frumoasa vârstă de 25 de ani. Îți urez la mulți ani și sănătoasă, să te asculte familia ta și, nu știu, sper să realizezi ceea ce, măcar puțin dintre ceea ce ți-ai propus tu ție, acolo unde ești, și cât mai multe clipuri fericite alături de familia ta. La mulți ani, Cristina! De ziua ta vrem să-ți dorim multă sănătate, succes și realizări frumoase. Noi te știm ca o persoană frumoasă, inteligentă, veselă și îți doresc să fii așa mereu, cum te știm noi. La mulți ani! La mulți ani, Cristina! Eu îți doresc mult sănătate ție și la familia ta. Și să știi că ai tot respectul meu. Te pup! Vă iubesc și am să-ți cânt.
Fata mea frumușică, te-am crescut din titică, cu pâinică și lăptică. Fata mea frumușică. Te-am legănat pe chișor, măi, dragul mami puișor, măi. Te-am legănat pe chișor, măi, dragul mami puișor, măi. Cristinică, mama te iubește foarte, foarte tare. Ziua ta, ziua ta, ziua ta, eu îți ofer dragostea, dragostea. De ziua ta, ziua ta.